Iubiții mei, fiindcă ziua de astăzi este ziua internațională de rugăciune pentru biserica persecutată, o să citim un cuvânt din Cartea Domnului pe acest subiect. Și vă rog să urmăriți cuvântul Domnului pe care îl voi citi din Evanghelia după Matei, capitolul 5, de la versetul 10 până la versetul 12 inclusiv. Domnul Iisus a zis: ferice de cei prigoniți din pricina neprihănirii, căci a lor este împărăția cerurilor. Ferice va fi de voi când din pricina mea oamenii vă vor ocărî, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră. Bucurați-vă și veseliți-vă, pentru că răsplata voastră este mare în ceruri. Căci tot așa au prigonit pe prorocii care au fost înainte de voi. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Pastorul luteran Richard Wurmbrand a scris în anii 60 ai secolului trecut și a publicat în diaspora o carte numită Strigătul Bisericii Prigonite. Ea a devenit un bestseller al lumii occidentale și a fost propagată, a fost răspândită cu mare repeziciune, pentru că înfățișa o parte din suferințele și din prigonirile pe care creștinii le aveau în România sub dictatura ceaușistă. După Revoluția din 1989, cartea a fost publicată și în România. Și cred că merită să o aibă fiecare om care iubește cititul în biblioteca personală. Eu o am de mult, de atunci de când a apărut în România. Am citit-o de mult, nu mai îmi amintesc chiar întregul ei conținut, dar titlul cu siguranță nu-l voi uita niciodată. Strigătul Bisericii Prigonite. M-am gândit că acest titlu poate să fie și titlul mesajului care urmează, de Ziua Internațională de Rugăciune pentru Biserica Prigonită. Într-una din cele 7 biserici din Apocalipsa, din Asia Mică, este și biserica din Smirna. Și biserica din Smirna reprezintă biserica lui Hristos prigonită. Astăzi, o serie de creștini sunt prigoniți. Și din punct de vedere al prigoanei, cineva spunea că există 3 timpuri ale prigonirii. Prigonire la timpul trecut, prigonire la timpul prezent, prigonire la timpul viitor. Unii creștini au fost persecutați, au murit pentru Hristos, alții sunt persecutați și alții vor fi persecutați. Ne întrebăm de ce îngăduie Dumnezeu prigoana. Ce rol are ea în cadrul Bisericii lui Hristos? Statisticile spun că la momentul de față există circa 100 de milioane de creștini persecutați. Sunt vreo 60 de state, de țări persecutoare care îi prigonesc pe creștini. În topul primelor 5 țări persecutoare sunt Coreea de Nord, Afganistan, Arabia Saudită, Somalia și Iran. Creștinismul este cea mai răspândită religie din lume, dar paradoxal, creștinismul este și cea mai prigonită religie. Există 2 cauze majore pentru care prigoana se declanșează. Una din aceste cauze este comunismul ateist și acest comunism ateist a persecutat pentru 4 decenii și jumătate și în țara noastră pe creștinii care s-au dedicat lui Dumnezeu. Și a doua cauză majoră este fanatismul
religios, în special în area de răspândire a islamului. Foarte ciudat este că în Orientul Mijlociu, care cândva era leagănul creștinismului și în care la un moment dat erau circa 100 de milioane de creștini, astăzi, spun statisticile, dacă mai sunt vreo 200 de creștini. Și aceștia sunt expuși și sunt persecutați. Există câteva aspecte ale persecuției. În primul rând, violența fizică. Creștinii din aceste țări persecutoare sunt bătuți pentru credința lor în Domnul Iisus. A doua formă sau al doilea aspect de persecuție este privarea de închinare liberă. Nu li se dă voie să se adune împreună, să aibă case de rugăciuni ca și noi, să aibă servicii divine în libertate ca și noi. A treia formă de persecuție este închisoarea, privarea de libertate. Creștinii sunt băgați la pușcărie, nu pentru că au făcut rele, ci pentru că se închină lui Iisus Hristos ca Fiul al lui Dumnezeu. Și a patra formă este martirajul. Creștinii sunt uciși în diferite forme pentru credința lor în Domnul Iisus Hristos. Există prigoană în zilele noastre și există prigoană sau a existat prigoană din totdeauna pentru cei credincioși. Haideți să vedem din cuvântul lui Dumnezeu în cele ce urmează care ar fi strigătul bisericii prigonite. Ce are de spus biserica prigonită în persecuția care a venit sau vine peste ea? Sunt câteva strigăte foarte ciudate pe care cuvântul lui Dumnezeu le pune în gura celor care sunt prigoniți pentru numele Domnului. Și primul strigăt al bisericii prigonite l-am numit un strigăt al fericirii. Să fii martirizat pentru Domnul și să strigi aleluia, să fii prigonit pentru numele Domnului și să jubilezi de fericire. Este cel puțin ciudat. Dar Domnul și Mântuitorul nostru ne-a zis în textul pe care l-am citit: ferice de cei prigoniți din pricina neprihănirii, căci a lor este împărăția cerurilor. Când ești prigonit pentru numele lui Hristos, atunci să te simți unul dintre cei mai fericiți oameni. Abia atunci te învrednicește, califici, să fii un potențial membru al împărăției cerurilor, un potențial locatar al împărăției cerurilor. În împărăția lui Dumnezeu, frați și surori, se intră prin multe suferințe și cuvântul Domnului spune în Faptele Apostolilor, capitolul 14, versetul 2, lucrul acesta. 22. Faptele Apostolilor 14 cu 22. El îi îndemna să stăruie în credință și spunea că în împărăția lui Dumnezeu trebuie să intrăm prin multe necazuri. Cântăm noi o cântare care zice: în cer pe flori nu poți fi dus. Când alții s-au luptat și pentru regele Iisus chiar viața ei și-au dat. Mai avem un verset în Noul Testament, la 2 Timotei, capitolul 3, versetul 12, care spune că toți cei ce voiesc să trăiască cu evlavie în Hristos Iisus vor fi prigoniți. Strigătul bisericii prigonite este un strigăt de fericire. Biserica prigonită este biserica care jubilează de fericire, pentru că a fost învrednicită să sufere pentru numele lui Iisus Hristos.
Ferice va fi de voi, a zis Mântuitorul, când din pricina mea, nu din alte pricine, ci din pricina mea, oamenii vă vor ocărî, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră. Ce să faceți atunci? Bucurați-vă și veseliți-vă, pentru că răsplata voastră este mare în ceruri. Strigătul fericirii este unul dintre strigătele bisericii prigonite. Dar dacă nu ești prigonit, poate să fie un strigăt al deznădejdii. Doamne, de ce eu nu sunt prigonit? Oare voi vedea eu cerul? Oare voi ajunge în împărăția cerurilor? Biblia spune că toți cei ce doresc să trăiască cu evlavie în Hristos vor fi prigoniți. Nu numai de fanaticii religioși, nu numai de comuniștii ateiști, ci vor fi prigoniți de cei din casa lor. Domnul a zis, am venit să aduc nu pacea, ci războiul. 2 vor fi împotriva a 3 în aceeași casă și cei firești întotdeauna prigonesc pe cei duhovnicești. Pe calea îngustă e luptă, plăceri deșertăciuni pe anus, nu împodobită, dar e dreaptă și e bună că duce în sus. Drept la cer conduce, a umbla este bine pe ea. Doamne, ajută-ne să umblăm pe această cale îngustă. Doamne, ajută-ne să primim prigonirea ca o fericire și să fim bucuroși când alții ocărăsc bunul nostru nume de creștini din pricina Fiului lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul! Amin. Un al doilea strigăt al bisericii prigonite este un strigăt al rugăciunii. În același capitol 5 al Evangheliei după Matei, de unde am citit, la versetul 44, citim: Dar eu vă spun, iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă blestemă, faceți bine celor ce vă urăsc și rugați-vă pentru cei ce vă asupresc și vă prigonesc. Biserica prigonită nu răspunde la provocări. Biserica prigonită, creștinii prigoniți, sunt chemați să strige nu împotriva celor ce îi prigonesc, ci pentru sufletele lor. Rugați-vă, a zis Domnul, pentru cei ce vă asupresc și vă prigonesc. Este cineva în jurul tău care îți face necaz pentru numele frumos de creștin pe care îl porți? Rogă-te pentru el. Nu întoarce rău pentru rău. Nu răsplăti cu rău răul care ți se face, ci roagă-te. Psalmistul zice cu privire la vrăjmașii săi, ei îmi fac rău, dar eu alerg la rugăciune. Aleargă la Domnul. Spune-i Domnului că te doare prigoana, suferința pe care cei răi, dușmanii lui Hristos și dușmanii tăi ți-o fac, dar roagă-te pentru sufletul lor. Să-i schimbe Domnul, să-i mântuiască Domnul, să se îndure Domnul de ei și din vrăjmași ai crucii lui Hristos să-i facă niște copii al lui Dumnezeu. Domnul să ne ajute la aceasta. Este apoi strigătul bisericii prigonite și un strigăt al binecuvântării, tot în versetul acesta. Ați auzit că s-a spus, iubiți pe vrăjmașii voștri, binecuvântați pe cei ce vă blestemă. Să întoarcem cu bine răul care ni se va face. Să nu blestemăm. Blestemul este un păcat în orice împrejurare. Să nu blestemăm pe cei ce ne asupresc. Să nu gândim rău celor care ne prigonesc, ci să întoarcem blestemul în binecuvântare. Binecuvântați pe cei ce vă prigonesc. Dumnezeu să ne ajute și la aceasta. Apoi este scris în Romani, capitolul 12, versetul 14, același gând. Binecuvântați pe cei ce vă prigonesc, binecuvântați și nu blestemați. Faptul că în mai multe părți ale Scripturii se reia ideea
de a binecuvânta pe cei ce ne prigonesc, este că intenția lui Dumnezeu e aceasta și dorința lui Dumnezeu este aceasta pentru fiecare dintre noi. Apoi e un strigăt al iubirii, strigătul bisericii prigonite. Aici se începe, de fapt, versetul acesta și am lăsat la urmă, dar eu vă spun, iubiți pe vrăjmașii voștri. Asta e cam prea de tot. Hai să zicem că a ne ruga pentru ei este dumnezeiește și ne silim să o facem. A nu-i blestema, iarăși este creștinește și e bine să o facem, chiar să-i binecuvântăm, dar să iubim pe cei care ne asupresc, da, Domnul ne cere și aceasta. Aduceți-vă aminte că și Domnul ne-a iubit. Câtă vreme noi am fost vrăjmași cu El în lumea aceasta, ne-a iubit Domnul și ne-a mântuit. Și ne cere Domnul ca să iubim și noi pe vrăjmașii noștri, să îi iubim pe cei care ne prigonesc și să găsim chiar plăcere în aceste defăimări, cum spune Apostolul Pavel la Romani, capitolul 8, versetul 35. Scuzați, 2 Corinteni, capitolul 12, versetul 10. De aceea, spune Apostolul Pavel, simt plăcere în slăbiciuni, simt plăcere în defăimări, în nevoi, simt plăcere în prigoniri, în strâmtorări pentru Hristos, căci când sunt slab, atunci sunt tare. Să nu ne îngrijoreze prigoanele de tot felul, ci să simțim plăcere în ele, pentru că aceasta este calea pe care a mers Mântuitorul și pe care ne cheamă să mergem fiecare dintre noi. Și experiența lui Pavel să fie experiența noastră. Dacă vom fi defăimați, prigoniți, huliți pentru numele lui Dumnezeu, să scoatem un strigăt al iubirii față de cei care ne prigonesc, față de cei care ne fac rău. Și să înțelegem că nici prigoana, nici suferința nu ne pot despărți și nu trebuie să poată să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu care este în Hristos Iisus. Slăvit să fie numele Domnului! Amin. Apoi, strigătul bisericii prigonite este un strigăt de laudă, este un strigăt de apreciere și aș vrea să citim, să ne uităm la cuvântul Domnului din 2 Tesaloniceni, capitolul 1, versetul 4 și apoi și versetul 5. De aceea ne lăudăm cu voi în bisericile lui Dumnezeu pentru statornicia și credința voastră în toate prigonirile și necazurile pe care le suferiți. Și asta este o dovadă lămurită despre dreapta judecată a lui Dumnezeu, întrucât veți fi găsiți vrednici de împărăția lui Dumnezeu pentru care și suferiți. Suferința noastră pentru Domnul este apreciată. O apreciază apostolii, dar o apreciază și Domnul. Și strigătul bisericii prigonite trebuie să fie un astfel de strigăt de laudă, de apreciere. Vreau să vă amintesc cuvântul Domnului din Maleahi, capitolul 3, ultimul profet al Vechiului Testament, versetul 17, unde Domnul zice despre ai săi: ei vor fi ai mei, zice Domnul oștirilor, îmi vor fi o comoară deosebită în ziua pe care o pregătesc eu. Voi avea milă de ei, cum are milă un om de fiul său care îi slujește. Dragii mei, în suferință, în prigoană, Dumnezeu găsește aprecieri pentru fiecare dintre copiii săi. Dumnezeu nu stă deoparte când noi suntem în prigoană sau când alții sunt în prigoană. Dumnezeu urmărește cu interes, cu atenție, felul în care noi rezistăm și statornicia noastră în necazuri și în suferințe.
Și v-am spus despre biserica din Smirna, din Apocalipsa. Este o biserică a suferinței, a persecuției și vă rog să citiți și să urmăriți. Este singura biserică din cele 7 căruia Domnul n-are nimic să-i reproșeze. Tuturor celorlalte Domnul le găsește câte un bai sau mai multe. Bisericii din Smirna, însă Domnul nu-i găsește nimic de reproșat, doar o îmbărbătează să reziste în necazul, în suferința, în întemnițarea pe care o vor avea pentru numele Domnului nostru Iisus Hristos. Apoi strigătul bisericii prigonite trebuie să fie și un strigăt al mărturisirii. O altă biserică din Apocalipsa, biserica din Filadelfia, zice Domnul către ea în Apocalipsa 3:8, ți-am pus înainte o ușă deschisă pe care nimeni nu o poate închide, căci ai puțină putere și ai păzit cuvântul meu și n-ai tăgăduit numele meu. În prigoană, biserica persecutată trebuie să mărturisească pe Domnul în toată puterea și slava sa pentru persecutorii ei. Oamenii aceștia poate niciodată n-ar auzi de Domnul dacă n-ar fi cei prigoniți, cărora le-a deschis Domnul o ușă de cuvânt și de mărturisire și care îi pot întoarce prin mărturisirea aceasta pe persecutorii lor cu fața spre Dumnezeu. Dacă ușa este deschisă în persecuție, deși puterea este mică în persecuție, totuși această ușă deschisă trebuie și această ocazie sau aceste ocazii trebuie fructificate. Biserica prigonită este chemată să folosească această ușă a mărturisirii și să nu tăgăduiască numele Domnului, așa cum este scris în citatul pe care vi l-am spus. Și în sfârșit, strigătul bisericii prigonite va fi și poate chiar și este deja un strigăt al biruinței. Apocalipsa, capitolul 2, versetul 10, spune în felul următor, către biserica din Smirna despre care vă spuneam, nu te teme nici de cum de ce ai să suferi. Iată că diavolul are să arunce în temniță pe unii din voi ca să vă încerce și veți avea un necaz de 10 zile. Fii credincios până la moarte și îți voi da cununa vieții. În finalul luptei, în finalul prigonirii, Biserica lui Hristos va scoate un strigăt al biruinței. Și Domnul să ne ajute tuturor ca să biruim și să putem scoate acest strigăt al biruinței înaintea lui Dumnezeu. Amin.